Am revenit aici la partea a doua, că doar de ce nu? Și că altceva nu avem ce să facem. Na, să vedem. Mamă. Ia. M-am greșit de data asta și eu. Mamă. Și... Da. Nu înțeleg ce, da, a fost foarte simplu. Foarte simplu. Simplu e. Așa. Am terminat și cu penalty kicks-urile. Snakes acum. Așa. Stai că din greșeală am dat pe... Stai, nu. Din greșeală trebuia să dau pe ăsta. Oh, a point. Hihihihihi. Easy, bro. Money grabber. Asta știu. Deci trebuie să le tragi. Să le tragi, efectiv. Să tragi pe... Când vezi bani sau bagnote. Monede sau bagnote. Vă știi? Cred că am să dau pe normal. De data asta. Păi, ce asta? Stai că l-am ajuns. L-am pierdut pe asta. Asta e. Pinball. Pinball. Aici trebuie să... Da, deci trebuie să spamezi aici ca să nu intre mingea, efectiv. Vezi? Nu știu de ce, dar spamezi aici. Eu joc ca spammer. Nimeni nu mă învinge aici. Sau pura moment. Bad moment. Da, s-a întâmplat. Acum. Da. Easy. Racing cars. Hai să vedem. Deci aici știu care e treaba.
Hai. Frate, dar efectiv nu pot să... Frate, la ăsta jocul ăsta nu sunt bun. Că efectiv nu reușesc să ghidez. Adică, what? Eram sigur că pierd. Adică era mult prea sigur. Da, încă tot sunt în avantaj. Deci dau pe normal. Da. Și ce da? Da. Sunt și eu bun la asta. Cât de cât. El nu mi-a spus până acum Nica. Acum mi-a spus și el. Da, n-am mai spus nimic de ceva timp. Urăsc asta. Da, deci sunt pe care să pierd. Nu prea e plăcut. Da, asta e, am dat pe normă de acum. Mai scad și eu cât mai pot. Încă mai am cum. Dacă mai am. Și dacă mai am viața. Vai. Frate, dar efectiv... Ba, nu mă pot mișca. Alo? Stai, că trebuie să dau la el atât. Și să mă fez, de ce? Trebuie să mai pot doborâ. Acum să facem egalitate. Puteam. Dar m-am dus eu fix în zona aia. Fix unde nu trebuia. Mă rog, în data asta, basketball. Uite, deci trebuie să dai ușor, nu prea tare, că am să vă arăt eu ce se întâmplă dacă dai prea tare. Nici asta n-a fost prea tare, dar o să vedeți. Deci, când dai prea tare, da, nu pot să fac efectiv demonstrația. Dacă vă arăt acum. Se întâmplă dacă dai mult mai tare, da. Easy. Sau nu prea, că știe și computerul cum să dea coșuri. Ai! No! God! Bine. Bun. Tot la mine a venit, deci... Nu știu dacă îți poți da singur. Nu îți poți. Și mi-a pierdut și mingea de la asta. Mamă, dar e cam strâns, deși am dat pe easy.
Se pare că trebuie un pic de tryhard astea. Da, am câștigat. Tot așa ușor. Sauertrauer. Uite ce trebuie să faci. Deci, aici să trebuie să ne îndrăscăm trei astea. Vezi cum fac eu? Eu sunt roșu. Și trebuie să faci repede. A fost foarte ușor. De ce mai fac o dată? Doar că de data asta pe normal. Mamă, prea ușor. Ia, dacă tot facem aici hard, ia. Mamă, efectiv prea ușor. Normal. Știam că se putea întreba treaba asta, dar m-am riscat și acum am câștigat. Ok. Ha. Ah, gata, am uitat de treaba asta. Am uitat că era mai king în șah și de asta. Acum minigolf. Că... De ce nu? Da, e clar, vom face și partea a treia. Oh. Prea ușor. Moly. Mai avem, cred că, timp de un joc. Mamă! Incredibil jocul ăsta. Deci, dacă nu știți încă, deci se lansează tunuri, iar trebuie să le respingi cu scutul și să ajungă în barca adversarului. Adios! Prea ușor, mă.
Revenim după o foarte scurtă pauză, adică în partea a treia.